Așa-n mine! Fucking Chilaura! What the fuck? Ce faci, bă? Bă, Ce-am nu greșit? dă de la 10 blocuri în mine! Da, el zbura omul și cobora cu shift-ul, știi? Și când a ajuns în jos, își pusă apă. Vipe! Cum dai așa în mine? Mă arunci atât de fiecare dată! Fuck! Mă, cum? Pe bune vorbesc! M-a luat, da. Cum să nu mor, bă, când vine din prima la mine pe insulă, bă, cu pantaloni? De ce tu nu căzui și eu căzui? Poți să spui și mie de ce nu căzuși tu? Camec. Păi îți dă de mai mulți bulgări când îmi dă și mie. Vezi, mă, ce înseamnă să dorești numărul altuia? Ce mă? Cum ai omorât? Bă, câtă protecție aveai pe tine? Cu 0 inimioare, pe ce mă și pe tine de norocos? Foarte bine. What? Bă, cum? Cum? Bă, cum că tot apăsai pe E, mă? Bă, mi se deschise inventarul în timp ce mă băteam cu ăla. Ce căcat, mă, bă. Astăzi? Bă, ce căcat face ăla, bă?